Numele meu este Alex Manu. Sunt din Constanța. Fac parte din programul de GDE. Sunt Google Developer Expert pe tehnologiile Firebase și în această seară am să vă vorbesc despre un topic care se numește ce se întâmplă când Flutter întâlnește Cloud Firestore. Înainte să răspund la această întrebare, aș vrea să facem cunoștință cu cele două tehnologii. Prima este Flutter. Există printre voi care au auzit de această tehnologie? Ați și lucrat cu ea? Foarte tare. Deci probabil că ne facem în total 4. E în regulă. 5. Wow, super. Deci știți mai despre ce este vorba. Pentru cei ce nu știți, Flutter este un open source UI software development kit creat de către Google. Dar haideți să intrăm puțin mai în esență. Practic, Flutter este un limbaj de programare, care este scris în Dart. Probabil că o să întrebați ce este Dart. Dart este un alt limbaj de programare de la Google, spre deosebire de, nu știu, Golang, poate ați auzit. Acesta este un limbaj de programare orientat pe obiecte. Google a anunțat versiunea beta la acest Mobile World Congress abia în anul 2018. Deci, practic, vorbim de un limbaj de programare destul de tânăr față de alte limbaje care au poate și 25 sau 30 de ani sau mai mult chiar. Dar acest Flutter are niște particularități. Mai precis, ne poate ajuta să facem aplicații, să le creăm, odată pentru partea de mobile, Android și iOS, atât pentru web, cât și pentru desktop. Deci ați auzit bine. Dacă înainte credeați că se pot face doar aplicații mobile cross-platform, luați că se poate face acum și pentru web și pentru desktop. Deci, practic, folosim un singur limbaj de programare și avem o aplicație pentru fiecare din aceste environment-uri. Deci, practic, ce este acest Flutter? Este o uneltă care ne ajută pe noi să putem să creăm aplicații frumoase, dar care la final să fie compilate în limbaj nativ, ceea ce este și normal. Pentru că dacă fac o aplicație pentru web, ca un browser să știe să înțeleagă ceea ce vreau să afișez, este clar că am nevoie de JavaScript. Dacă vreau pentru o aplicație de Android, atunci este clar că am nevoie de un cod scris în Java, sau respectiv în Kotlin. Haideți să vorbim de o chestiune foarte interesantă când vine vorba de Flutter. Și aceasta este hot reload. Ce înseamnă acest lucru? Că pentru mine, ca developer, mi se permite să injectez cod updatat direct în acest Dart Virtual Machine, simplu de IVM. Deci, practic, orice modificare pe care o fac, orice update, practic se vede în acest emulator aproape instant. Nu aș exagera dacă aș spune că se vede chiar în mai puțin de o secundă, deci practic real time. Deci nu contează că vrei să fixezi un bug sau vrei să lucrezi la ceva la partea de UI, orice modificare pe care o faci se vede aproape instant. Și o să vă rog să vedeți în partea dreaptă aici un emulator de Flutter făcut de data asta pentru Android, unde sunt afișate o serie de produse. În partea dreaptă avem niște numere care, mă rog, generice, pot reprezenta un preț. În spatele acestei aplicații există o bază de date, care, evident, este în Cloud Firestore. Și o să vedeți în următoarele slide-uri și cum arată această bază de date și, evident, câteva linii de cod să vedeți ce se află în spatele acestei interfețe. Bun. Ce beneficii avem când vine vorba de Flutter? Păi, în primul rând, viteza cu care noi putem să creăm aplicații. Astfel, timpul pentru care noi putem să creăm o aplicație și să o și livrăm, devine foarte, foarte mic. Adică vorbim de o eficiență în acel time to market process. Ce înseamnă lucrul ăsta? Că din momentul în care eu apuc să scriu prima linie de cod, până în momentul în care, practic, am finalizat această aplicație și pot să o dau mai departe clienților, timpul este foarte, foarte, foarte scurt. Flutter are o chestiune foarte interesantă, pentru că vine, by default, cu acele ready-to-use widgets. Deci, practic, în Flutter totul este un widget. Absolut totul este un widget. Dacă în anumite limbaje de programare totul este un obiect, în Flutter totul este un widget. Că la rândul lui este tot un obiect.
Majoritatea acestor widgeturi sunt foarte customizabile. Deci, practic, nu există să dorești să faci ceva și să nu reușești cu aceste widgeturi. Acum, dacă sunteți familiarizați cu conceptele de Object-Oriented Programming, aș putea să spun că Flutter este similar cu JavaScript. Probabil că fiind mulți developeri de web, probabil că știți despre ce este vorba. Au sintaxa, să zic, asemănătoare. Dar când te uiți pe un proiect scris în Flutter, aș spune că arată oarecum ca un CSS de sus până de spate. Pentru cei care n-ați văzut până cod Flutter, o să vi se pară puțin ciudat, dar pe măsură ce lucrezi, pe măsură ce vezi anumite chestii, devine chiar foarte ușor. Încă o chestiune foarte interesantă este faptul că este foarte greu să mai faci diferența între performanța unei aplicații scrise în Flutter și cea și o aplicație care este scrisă într-un limbaj nativ. Iar când vine vorba, spre exemplu, de animații, partea de Flutter este mult, mult mai performantă. Bun, că tot veni vorba de animații. Haideți să vorbim de aceste custom animation. De asemenea, Flutter vine și cu o librărie întreagă de astfel de animații care ne ajută pe noi să creăm niște aplicații care să arate foarte bine și în același timp să fie și interactive. Deci Flutter are abilitatea de a putea customiza absolut tot ce este pe ecran, indiferent de complexitate. Și vă rog să regăsiți aici, în partea dreaptă, două print screen-uri. Inițial, fiind niște slide-uri, sunt niște imagini. Inițial am vrut să fac niște gif-uri animate, dar vă rog să mă credeți pe cuvânt că în momentul în care se apasă acel buton albastru cu o cruciuliță, în spate există o animație foarte frumoasă care aduce în partea de sus celelalte butoane. Și la fel și în partea dreaptă, când practic se schimbă din meniu acele taburi, iarăși este o animație foarte interesantă. Bun. Intervine o altă situație, pentru că Flutter nu este un limbaj de programare nativ, dar în viața de zi cu zi, în momentul în care facem aplicații, avem nevoie de anumite lucruri specifice platformei pentru care noi facem acele aplicații. Și atunci am nevoie, spre exemplu, de coordonate GPS, latitudine, longitudine, comunicarea cu Bluetooth-ul, sau de ce nu să iau anumite date de la diferiții senzori ce există pe device-urile noastre. Iarăși, probleme de permisiuni. Deci, practic, am nevoie de uneltă și aceea este acel zis Ready to Use plugin, care este suportat de Google și care îmi permite mie să am toate aceste, să am posibilitatea aceste operațiuni. În partea din dreaptă, o să vedeți acolo un punct albastru, care de fapt reprezintă locația utilizatorului pe hartă. Și de asemenea, pe lângă, mai sunt adăugate și alte locații care sunt de fapt niște marcări pe această hartă. Întrebarea este următoarea. Este Flutter bun ca o soluție care să ne ajute să creăm aplicații? Și răspunsul este simplu, da. Mai mult decât atât, categoric da. Pentru că acest Flutter este o platformă foarte stabilă și foarte, foarte performantă. Mai mult decât atâta, partea de UI și tot ce ține de logica aplicației mele nu depinde sub nicio formă de platforma pentru care eu construiesc aceste aplicații. De asemenea, vine cu o chestiune foarte interesantă. Un engine separat care se ocupă de această randare. Acest numit 2D, GPU, Accelerated API, face ca animațiile noastre să meargă foarte repede, să fie foarte line și foarte curate. Este, cum am văzut și mai devreme, disponibil pentru majoritatea platformelor, chiar și mai nou pentru acest Fuchsia OS, care probabil mulți dintre voi au auzit deja. Deci, practic, cu Flutter putem folosi cea mai bună soluție ca să putem să facem într-un timp foarte scurt o aplicație mobile cross-platform. Și haideți să ne uităm un pic cine folosește în acest moment Flutter. Avem Google Ads, peste 10 milioane de download-uri, Alibaba, peste 50 de milioane, The New York Times, Reflect Live și, cu siguranță, sunt mai multe. Acum, aceste cifre
nu se datorează faptului că aplicațiile sunt făcute în Flutter, pentru că nu se întâmplă așa. Inițial, toate aceste aplicații au fost create în mod nativ, dar în ultima perioadă au fost făcute trecerea la acest Flutter. Acum, probabil că în cazul Alibaba, din 50 de milioane, nu știu, poate fi 20 de milioane, 20 ceva de milioane de când au făcut mutarea pe Flutter. Cert este că nu neapărat aceste acest număr de download este foarte important, ci faptul că aceste mari companii au ales să lucreze cu altceva decât un limbaj nativ. Și ăsta este lucrul cel mai interesant. Mai mult decât atât, m-am uitat pe GitHub la pagina Flutter și am văzut aproape 90.000 de steluțe, 86-866. Ceea ce mi se pare un număr foarte mare de steluțe într-un timp așa de scurt. Și vă rog să regăsiți aici, în dreapta, un model de design pentru New York Times și cum arată într-un limbaj făcut cu Flutter. Foarte curat, foarte clean și foarte, foarte, foarte frumos. A doua tehnologie, Cloud Firestore. Este o tehnologie care face parte din serviciile Firebase. Și este o bază de date, evident în cloud, care ne ajută să stocăm, dar și să sincronizăm date între utilizatori în timp real. Și haideți să vedem ce acest Cloud Firestore. Este o bază de date non-relațională, NoSQL, cum o numim noi, care este structurată pe colecții și documente. Cum vedeți în această poză, în partea de sus avem o colecție de 3 documente, care în mijloc are un document ce conține la rândul lui o altă colecție, în stânga un alt document cu alte colecții. Deci, practic, o structură arborescentă de sus până jos, structurată pe colecții și documente. Este, de asemenea, o bază de date în timp real, pentru că în momentul în care noi atașăm un listener sau un observer, cum probabil sunteți obișnuiți, noi suntem notificați de orice modificare se întâmplă pe server în timp real. Ce beneficii avem în cazul Cloud Firestore? Păi, în primul rând, putem să accesăm date foarte ușor, indiferent de platforma de pe care accesăm. Fie că e web, fie că este mobile. Împreună cu acest Cloud Firestore, noi putem să creăm acele serverless application. Probabil mulți dintre voi ați și auzit. Deci, practic, eu nu am nevoie de un server al meu astfel încât să creez o aplicație. Totul poate să fie direct în cloud. Un alt lucru foarte interesant este că acest Cloud Firestore este optimizat pentru lucru offline. Pentru că de multe ori se poate ca un utilizator să intre într-o are unde nu are acoperire sau într-un loc unde, nu știu, să zicem, coboară la metro sau se urcă într-un avion și atunci Firestore SDK ce face? Creează o bază de date locală pe dispozitiv, astfel încât toate operațiunile ce se întâmplă pe perioada când utilizatorul este offline să fie memorate. În momentul în care utilizatorul și device-ul recapătă conexiunea, toate modificările făcute pe perioada de offline sunt sincronizate cu cloud, cu serverul Firebase. Și atunci totul este up-to-date. Are suport pentru toate aceste limbaje de programe, nu o să stau să le enumăr, dar sper că printre voi în sală se regăsească măcar unul dintre aceste limbaje de programare. Da? De ce nu poate cu mai multe? Care sunt beneficiile lucrului cu Cloud Firestore? Nu există slow query. Și nu există nicio posibilitate prin care tu, ca și programator sau utilizator, să creezi un slow query. Și asta de ce se întâmplă? Pentru că performanța depinde de numărul de elemente pe care mi-l returnează un query și nici de cum de numărul de elemente în care caut. Și să vă dau un exemplu. Dacă eu vreau să caut 3 utilizatori într-o colecție, nu contează că acea colecție are, nu știu, 10 utilizatori, 100 sau 10 miliarde, timpul meu de răspuns o să fie întotdeauna același. Probabil că vă gândiți la asemenea viteză, probabil că vă gândiți și la niște index. Și este corect, pentru că și aici fiecare query are un index. Pentru query-urile care sunt relativ simple, Firestore creează indexe automați. Dacă eu am nevoie de niște query mai complexi,
Atunci există un panou de administrare care se numește Firebase Console și unde eu pot să intru și să creez orice index și am eu nevoie pentru query-urile mele. Diferit de ce se întâmplă în partea de SQL, unde probabil majoritatea dintre voi sunteți familiarizați, în partea de NoSQL, noi ne creăm structura bazei de date în funcție de query-urile pe care noi dorim să le creăm. Deci, practic, facem lucrul ăsta ca să avem viteză. Pe de altă parte, avem nevoie și de scalabilitate. Deci, practic, acest sistem de bază de date scalează fără a avea intervenția noastră în vreun fel. Deci, pur și simplu îmi creez baza de date, îmi creez query-urile și tot ce se întâmplă după aia scalează automat. Și haideți să vedeți cum arată fizic o bază de date Cloud Firestore. În partea de sus vreau să vedeți că sunt câteva butoane. Deci, practic, ceea ce pot să fac programatic din aplicația mea, pot să fac și din această consolă. În partea stângă avem niște colecții, avem produse și utilizatori. În partea din mijloc avem aceste documente. După cum vedeți, au niște ID-uri foarte ciudate, dar asta le face ca această bază dată să poată să scaleze și sunt întotdeauna unice. În partea dreaptă, în schimb, avem detaliile documentului. În partea de sus avem location, care este o subcolecție din acest document și am adăugat pentru a vedea și câteva proprietăți. În partea de sus avem o dată, care, atenție, nu este un string, este un obiect de tipul dată. Avem un map, care are cheia details și înăuntru alte două proprietăți. Avem un geopoint, foarte interesant, geopoint care, practic, conține datele de GPS, latitudinea și longitudinea. Avem și două proprietăți de tipul string, prețul care este un număr și în partea de jos avem un array. După cum vedeți, în partea stângă 0, 1, 2 sunt index. Acum, haideți să vedeți cum arată puțin și un cod scris în Flutter. Avem două funcții. Cea de-a doua funcție este apelată din cadrul primeia. Underscore-ul pe care le vedeți face ca aceste funcții să fie private în clasa mea. Ce scrie după stream și două puncte, Firestore Instance, este, și până la capăt, de fapt, este query-ul pe care eu îl fac în această bază de date. Poate din alte limbaje de programare sunteți familiarizați cu faptul că de obicei putem să creăm, folosind numele clasei și să luăm o instanță cu ajutorul unei metode, de regulă getInstance, cum se numește. În Cloud Firestore, în Flutter putem, pe baza clasei, să apelăm direct obiectele statice. Collection înseamnă că mă refer la colecția de produse și, practic, fac o ordonare după nume. În cea de-a doua funcție, încerc să creez un list view, adică, practic, locul în care să-mi fie afișate mie produsele. Și așa arată și ultima funcție. Sunt, într-adevăr, niște detalii de border, de radius și așa mai departe, dar, în final, acel ultim element, care se numește child, da? Pentru fiecare child în parte, eu îi pun textul. Odată record name, adică denumirea produsului, și prețul, care, evident, trebuie să-l transform în string ca să poată să fie afișat. Și acum, întrebarea. Ce se întâmplă când Flutter întâlnește Cloud Firestore? Iar răspunsul este următorul, că în momentul în care Cloud Firestore întâlnește Flutter, se întâmplă prietenie. Și de ce spun lucrul ăsta? Aș vrea să vă arăt niște numere foarte interesante. Și acest lucru se întâmplă pe Stack Overflow, pentru că eu îl consider acest site un barometru. Și probabil mulți dintre voi probabil au acces la acest site, unii poate pentru a citi anumite lucruri, alții dintre voi poate chiar pentru a răspunde la întrebări și ajutând la rândul vostru alți programatori. Dar ce vreau să vedeți este următorul lucru. Pentru acest limbaj de programare foarte nou, 35.331 de întrebări au fost puse. Probabil că în spatele acestor întrebări au fi, nu știu, 30.000 de programatori. Că este posibil ca un programator să pună 2, 3 sau poate chiar mai multe întrebări. Dar, în principiu, interesul pentru astfel de domeniu, care este foarte nou, a fost imens. Și acum, vreau să vă arăt un lucru. Deci, acest stack Flutter, vreau să-l vedem în
componența lui cu Cloud Firestore. Dar până să vedem lucrul, aș vrea să ne uităm un pic la concurență. Și anume, haideți să vedem ce a făcut Swift-ul împreună cu Cloud Firestore. Interesul a fost de 958 întrebări. Kotlin, 323. Kotlin fiind un alt limbaj de programare care ne ajută să creăm aplicații pentru Android. React, 387. Și haideți să vedem ce se întâmplă în cazul Flutter cu Cloud Firestore. Are 1610 întrebări. Deci, practic, de, aș spune eu, 4-5 ori mai mult decât ce am văzut înainte. Și un lucru și mai important pentru care aș vrea să vă supun atenția este că Java, împreună cu Cloud Firestore, are doar 1125. Deci, practic, Java, unul dintre cele mai răspândite limbaje de programare, nu a reușit să țină pieptul acestui Flutter. Acestea fiind spune, vă mulțumesc. Dacă aveți și întrebări... Dacă nu aveți întrebări, am să-ți redau mai departe.